Salut, am o comandă de pe Sensei și mai am o carte. Comanda, adică plasa arată așa. E foarte mare și cartea arată așa. Au fost reduceri ceva pe Bookzone, transport gratuit și mi-am luat cartea asta. Cred că v-am arătat-o invers. Se cheamă Tu ai iubi un om ca tine, de Cristi Grosaru. Și ieri mi-a venit pe la 5-6, ceva de genul, m-a sunat curierul. Și am citit până la pagina 30. Este o carte interesantă. Este de dezvoltare personală, are puține, adică e o carte ușor de citit, e subțirică. Are 107 pagini, e foarte, vedeți? Foarte subțirică, imediat se citește. Am citit aseară puțin din ea, îmi place, o să o termin. Am dat 25 de lei și cu transport gratuit. Ea normal e vreo 20, dar au urcat-o fiindcă au transportul gratuit. Mă rog. Și acum să trecem la comanda de pe Sensei. Am desfăcut-o deja pentru că nu mai aveam răbdare. Am dat-o împreună cu vecina mea și voiam să văd cum îi vine în primul rând ei fusta. Adică nu i-am dat-o, am probat-o eu pentru că era foarte nerăbdătoare. Și încep cu comanda. V-am zis, adică v-am arătat că mi-am luat un sacou data trecută ăsta. Am și o poză cu el pe Instagram. O să vă las în descriere contul meu. Așa arată, îmi place foarte mult ăsta, a devenit preferatul meu și îl iubesc. Și mi-am luat exact la set și pantalonii. Doar că pantalonii sunt un pic, nu prea stilul meu, adică nu obișnuiesc să port așa pantaloni largi. Sunt genul mai elegant. Ups, m-ați văzut și pe mine. Nu știu cum să vi arăt. Poate o să-i probez, nu știu. Sunt așa mai largi, adică ei sus îmi vin bine, sunt mărimea M. Aici așa și cumva pe coapse îmi vin. Dar sunt largi cumva pe picior, așa în jos. Nu știu cum să zic, vedeți cât a cracu așa. Nu știu, poate cu tocuri, cu ceva botine la toamnă. Oricum, acum vara nu. Plus că-s foarte material din ăla care ține cald. I-am luat la reducere, prețul inițial a fost 60 de lei și am dat pe ei 40. 20 de lei, tot e bun. Și, da, au o buzunare, e așa un fel de buzunar, bine, e fals din asta la spate, sau poate nu e desfăcut, nu, cred că e fals. Două buzunare așa și în față au și aici buzunare destul de adânci. Se închid cu din asta așa, mă rog, cred că vedeți. Și fermoar, nu au nasturi, e mai bine, pentru că dacă cumva mă îngrași, nasturile e mai greu. Ăsta îl mai închid eu cumva. Da, așa, mai departe. Mi-am mai luat o șapcă din asta, așa roz. A fost 16 lei, a fost la preț întreg. Da, și aici tot 16 lei scrie. Scrie ceva drăguț aici, mă rog, așa. Bine, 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 pe cap puțin cam mare partea asta, așa, nu știu. Nu aveam o șapcă din asta de bună, cum să zic. Am, bine, o folosesc prin grădină și așa, dar o șapcă de bună să ies așa cu ea, nu aveam. Nu prea port de obicei. Și am să-mi iau una pentru... ca și accesoriu, nu neapărat că mă protejează de soare, mă rog, că unde merg așa să-mi trebuie șapcă, să-mi trebuiască. Dar, în fine, am luat-o. Mi-a plăcut, este un roz așa, nu prea se vede pe cameră, cred că bine. Un roz ceva prăfuit. Mai departe, să vedem. Mi-am luat o cămașă, tot la reduceri, era 30 de lei inițial. Nu, 40 de lei inițial era, vedeți aici unde scrie lei. Și am dat doar 20 și este o afacere bună. Este o cămaș foarte cumpărată de la ei, că nu prea o găsesc. Deci când erau reduceri, tot așa la 20 sau 30 de lei, nu o găseam pe stoc, mărimea S. Am luat, v-am zis, mărimea S și asta așa cu dungi, erau foarte multe, cred că vreo 12 modele, adică cu floricele, cu, nu știu, flori mai mari, flori mai mici. Și eu mi-am luat așa în dungi. Mi se pare clasic, are un buzunărel aici. Și vine cam, nu știu dacă vine peste fund, mă dau mai în spate, ba da, vine destul de ok, vine mai lunguță. Poate o să le probez, o să văd eu cum să fac, are guler așa, e o cămașă clasică, dar drăguță, mie îmi place cum este și are un material foarte fain, nu e, adică nu-i din ăla care transpiri, adică mie îmi place. Așa, mai am... tot pentru mine, un tricou, încă n-am ajuns la ale vecinei mele, tot la reduceri, stai să văd cât era inițial, era 30 de lei
și am dat 20. Și 10 lei e bun. Are un material, eu nu am mai întâlnit astfel de material. Nu știu cum să zic, ceva mai gros așa. Și are mânecile mai lungi. Eu l-am luat XS pentru că scria că vine mare, din ăla așa oversize și lung. Dar să știți că nu e așa lung. Trebuia să le iau un S să-mi vină peste fund, că voiam să-mi cumpăr și o pereche de biker din aia, biker shorts, ca să-mi vină ăsta lung și colanții aia mai scurți. Nu știu, dar o să văd eu cum fac. Are mânecile undeva până la cot, vedeți? Sau după cot? Eu sunt micuță, am mâinile scurte, îmi vine după cot, dar mă rog. Mi-a plăcut mult și la spate are o dungă așa, vedeți? Îmi place mult de tot și are un material, eu nu am mai întâlnit astfel de material. Cred că e vreun poliester ceva, dar vă zic, e atât de fain la atingere și nu știu. Scrie 50% bumbac și 50% poliester, da, dar se simte foarte fain și diferit. Și tot pentru mine mai am un mai eu, adică e un top din ăsta, vedeți cum e? Nu e clasicul mai eu pe care of, am uitat să-l aduc. Da, cred că știți, ați mai văzut la mine că mi-am luat vreo 4 de la ei, care e așa mai cu bretelile mai late și e cumva, eu îl port pe acasă. Ăsta e cumva care vreau să-l port la sacouri sau la, nu știu, mai drăguț, dacă vedeți cum vine așa. Cred că vă faceți o idee. Este așa din ăla așa mulat, vine foarte fain, l-am luat pe alb și nu e scurt, vedeți? Vine exact cât un tricou. Mi-a plăcut că nu e scurt. Vecina mea și-a luat unul scurt, dar eu nu pot să-mi afișez, adică nu că nu, se vede urât aici în zona asta, nu mai am abdomenul plat să port tricouri scurte și da, și îmi place mult materialul, e atât de plăcut și am dat pe ăsta 10 lei și el era normal 16, nu e mare reducere, dar tot e binevenită. În total am dat 154, ceva de genul. Și mai am un top exact așa, pentru că mi-a plăcut prea mult la cum venea pe fata aia pe model. Și mi-am luat și un burgundiu, ceva nu prea se vede. E un pic mai un maroniu, roșcat, mă rog, nu prea știu eu să descriu. Tot așa, 10 lei de la 15, nu, de la 16, mărimea S. Pentru că îmi păreau așa mai largi și de astea le-am luat. De astea am luat S. Ca să-mi vină mulat așa. În realitate se vede foarte fain. Adică culoarea și materialul îmi place mult că vine așa până în gât. Nu știu, vedeți? Aici spatele și fața. Vine exact până aici sus. Nu am niciun tricou, niciun mai eu să vină așa de sus. Îmi place mult. Top, de fapt. Vecina mea și-a luat această fustă. Și-a luat mărimea S. Era în dubii să-și iei S sau M. Este o fustă foarte lăudată, este un grup Sensei pe Facebook și acolo cer păreri, văd la fete cum le vine, cer și ele întreabă cum, dacă sunt transparente și chestii din astea. De la 30 de lei am luat-o cu 20, nu este transparentă, e o fustă foarte faină, mie nu-mi vine, mie e un pic mică, trebuia să eu ca să-mi iau, îmi trebuie un S, dar e foarte scurtă, vedeți? Adică nu știu, nu mai probez acum, nu pot să vă arăt, dar e scurt așa, e mică, e midi, nu midi, mini, nu midi, doamne. Și da, dar chiar acolo scrie fustă mini, deci da, la ce să te aștepți. Și ultimul articol, vecina mea și-a luat un top din ăsta scurt, vine tot așa fain aici în față, mai înalt, dar vedeți, vine undeva până sub sân, poate un pic mai jos. Poate o pereche de pantalon cu talia mai înaltă, dar tot se vede piele, așa mai ales când te pui jos, tot iese, nu că iese. Mă rog, e drăguț, e fain. Și a zis că vrea să-și ia și pe alb, doar că fără bretele au apărut acum niște modele. Și vreau să mai iau niște, o pereche din aia de biker shorts pe negru, ca să am la tricou ăla, dar să văd cum îmi vine tricou. Și nu mai știu ce mai vreau, dar când o să aibă livrare gratuită, că nu mai am așa de multe. Aici a fost o comandă de 155, ceva de genul și da. Cam astea au fost, nu știu dacă o să probez, dacă nu, nu știu. Vi le arăt așa, vă faceți voi o idee despre cum arată. V-am zis, nu pot să-mi expun fața, adică încă nu pot. Dar poate pe viitor o să ne vedem față în față. Pa! Era să arunc coletul, adică punga aia, fără să scot cercei și am uitat să vi arăt, dar arată așa. Am mai luat o pereche de cercei, au fost 10 lei la reducere, adică, mă rog, tot 10 lei costă inițial.
Sunt trei perei, cred că îi vedeți cât de cât bine. Sunt așa, nu știu, micuți și drăguți. Da, it's fine, mie îmi plac. Nu știu cât o să fie de bun, cât o să... Adică până o să oxideze, dar mă rog, it's fine. Ăsta e topul ăla de care vă ziceam. Vedeți cum e aici așa sus? Va vine mai sus. Adică nu știu cum să zic, dar e foarte fain și se așează bine. L-am luat măsura S și mie îmi place foarte mult că eu, nu e un maieu oarecare, e ceva mai diferit și da, se așează foarte bine cu blugi, cu pantalon scurt, e foarte fain. Ăsta alb e puțin transparent, vedeți, am un sutien ceva alb cu floricele, mă rog, cu model și e puțin transparent, dar cred că cu unul alb simplu, fără negru și sau unul crem, ceva nu se mai vede, dar ca idee așa arată acesta și îmi place și acesta foarte mult, bate lumina de la geam de aici, nu prea se vede bine, dar așa ca idee, să știți că e foarte fain. Ăsta e tricoul cel oversize, dar nu poate fi purtat cu biker shorts pentru că nu e destul de lung, trebuia să vină mai lung. E așa mai, nu știu, vedeți cum e? Și da, îmi plac mânecile pentru că sunt așa până la cot și este larg, este lejer, dar nu poate să fie purtat cum am vrut eu. Dar, mă rog, o să-l port ca pe un tricou normal. Cămașa chiar vine foarte bine. Mă simt mai bine în ea decât mă așteptam, e foarte comodă și nu mă ține pe nicăieri. V-am zis, este mărimea S și are un material atât de plăcut și respirabil, așa respiră pielea și nu e chiar lungă, vine ok, adică mie îmi place. Și da, mă simt foarte bine în ea și nu e transparentă, vedeți? Și e foarte faină, doar că nu prea se vede bine. Eu o să o suplic, cred că mai sus de cot, pentru că așa îmi place mie, dar să știți că îmi place foarte mult și sunt mulțumită din ea. De ea, doamne, are un material foarte superb. Ăștia pantalonii sunt cam largi, cei drept, eu și tare micuță. Îmi vin așa, nu știu, îmi vin aici, îmi vin aici. Dar pe picior sunt ceva mai largi, mai lălâi, mai, nu știu, poate cu niște botine. Nu știu, așa ca set, sincer, nu cred că le-aș purta. Îmi place sacoul foarte mult, o să-l port cu blugi, dar ca set, nu prea e pe stilul meu. Îmi vine, parcă... Nu știu, dar are nicio, nu știu, vine așa drept din cap până picioare. Și pot să zic dacă erau poate mai mulați, adică mai strâmți, nu știu. Dar îmi vin, dacă i-aș lua ies, nu mi-ar veni așa nici aici, nici, dar mă rog. Eu am undeva la 60 de kilograme ca să vă faceți o idee și nu arată bine asta pe corpul meu, adică pantalonii, dar nu știu, poate, habar n-a, pe o persoană mai... mai grasă, mai nu știu, dar mă rog, o să văd, eu nu le-am tăiat eticheta, poate îi vând, poate nu, poate mă răzgândesc și poate îi pun la păstrare, nu știu, o să văd, deci cam atât, astea au fost, șapca nu vă mai arăt, vă faceți voi o idee, nici și fusta și topul vecinei mele, pentru că vă faceți voi o idee și da, cam astea au fost, nu știu, v-am zis, sacoul e superb, dar pantalonii cam așa.